Salutare! În acest episod voi pregăti midi cu sos mediteranean. Midiile se pregătesc foarte rapid, ușor și cu puține ingrediente. Iar la midi trebuie să avem grijă să fie bine curățate. În cazul meu, eu astăzi voi folosi midi pasteurizate. Prin urmare, nu avem niciun risc de contaminare, pentru că atunci când folosim midi proaspete, trebuie să fim atenți să fie toate închise. Cele care sunt deschise înainte de gătire, să le aruncăm. Pentru această rețetă putem să folosim roșii proaspete sau din conservă, dar eu astăzi am ales să folosesc un sos de roșii pe care l-am pregătit cu ceapă și usturoi călit, bulion, sare, piper, oregano și, bineînțeles, roșii. L-am fiert împreună și l-am blendat. Prima dată adăugăm uleiul de măsline în crăticioară, pornim plită, la foc iute, călim ceapă, adăugăm sare, și piper. Motivul pentru care râșnesc condimentele cu capacul pus și nu deasupra oalei este să nu se umezească condimentele și să-și piardă din calitate. Adăugăm și usturoiul pe care păstrăm în ulei ca să nu se oxideze. Adăugăm un pic de unt pentru un gust mai bun. Cu un pic de unt totul e mai gustos. Și imediat ce se topește untul și se ridică din nou temperatura din crăticioară, adăugăm vinul alb. Aici avem un cupaj de Riesling italian și Sauvignon Blanc. Putem să folosim și alt vin. Important este să fie alb, pentru că fructele de mare și peștele se asociază foarte bine cu vinul alb. Trebuie să lăsăm un minut, două, ca să se evapore alcoolul. Nu ne trebuie aici gustul de la vin. Adăugăm și un pic de zahăr brun pentru a scade aciditatea pe care avem de la vin și de la sosul de roșii. Acum că s-a evaporat alcoolul, adăugăm sosul de roșii. Când ajunge sosul la punctul de fierbere, adăugăm și midiile. Amestecăm și punem capacul pentru aproximativ 5-6 minute. Nu e bine nici să lăsăm midiile mai mult de 5-6 minute, pentru că dacă le fierbem mai mult timp, ele se întăresc. Și în ultima fază, după cele 5 minute, adăugăm și pătrunjelul tocat. Din abundență. Rețeta de midi nu trebuie să fie complicată. E o rețetă simplă, nu trebuie să lipsească vinul, untul și pătrunjelul, indiferent de ce legume folosim. Cel mai important lucru este să fim atenți atunci când nu folosim midi pasteurizate, ci midi proaspete, să fim atenți să îndepărtăm cele care sunt deschise, iar după gătire, cele care nu s-au deschis, la fel, trebuie să le dăm deoparte. Este important să nu ținem fructele de mare la temperatura camerei timp îndelungat, să le gătim la cât mai scurt timp după ce le-am cumpărat. Iar după ce le-am gătit, trebuie să le consumăm și să nu le păstrăm pentru a doua zi. Midiile nu numai că se gătesc cu vinul alb, ci se asociază foarte bine și atunci când le servești. Rețeta completă o găsiți în descriere și dacă v-a plăcut, nu uitați share, like, subscribe și să activați clopoțelul. Nu vă dau un gust asta fără să gust. Este o rețetă simplă cu puține... Am zis de fapt asta deodată. Iar eu astăzi am... pe care l-am fiert. Rețeta de midi nu trebuie să fie complicată. Cum am zis?